și în această perioadă grea pe care o trăim. Și Kazakhstanul, Karamanova îi câștigă încheietura. Presiune foarte mare pe cotul lui Adelia, adică oponentei din FAR. Este foarte greu să ieși din acest clinch. Aici contează foarte mult și anduranța de care vorbeam mai devreme. Pomparea este un efort izometric o tensiune izometrică foarte mare. Revine într-un dead wrist incredibil. Chiar priză sus. Și prinderea strepului, bineînțeles, se face după, adică în partea de jos a antebrațului, după așa numita curea de ceas, sub cureaua de ceas. A intrat din nou un top roll, adică i-a câștigat încheietura adversarului, i-a flexat-o, poate să țină în poziția incredibil. Vedem poziția piciorului. Se creează o pârghie foarte puternică de atac în momentul acela, chiar dacă e top roll sau hook. În general, cei care folosesc hook-ul folosesc această pârghie. Top roll-ul te trimite biomecanic undeva pe spate. Dar acum, fiind în strep, este o luptă destul de centrală. Incredibilă lupta aceasta. Incredibil. Ține greu și reușește. Fantastic meci. What a match! They deserve some applause. Fantastic meci, aplaudă toată sala. Minunată luptă. Reușește incredibil să revină după. Deci a doua revenire, este fantastic ce se întâmplă aici. Este fantastic. Vă spuneam de lungimea meciurilor de Skanderberg. Deja după un minut este de o nebunie totală. Fenomenal ce luptă pot să ducă aceste fete. Deja sunt 2 minute de luptă. Este... Nu mai pot, adică s-au epuizat efectiv de vlagă. Trage cu ultimele puteri și ia să vedem ce se întâmplă. Ce se întâmplă? A fost spin, aplaudă toată sala, a fost... Într-adevăr e de aplaudat, îi dă o greșeală și câștigă. De incredibil meci. Please stand up.